de țâțe, îl caută de țâțe. Caută de țâțe, ce pe la picioare, pe acolo. Acolo, caută, ia vezi, are blăniță, are. Are blăniță, Da, are blăniță. Oh, are blăniță. Sigur. Ia caută, ia. Ia caută. Îl mușcă, Caută-l. Ia vezi, mama, are țâțe. Pe acolo, buronță, așa. Îl mușcă de urechi. Pătreci încoace, potaie mică, unde te-ai dus? Hai la mama, hai, Blondie. Ai văzut că nu-ți face nimic, mă, Blegule? Gata. Ia urcă la tine în cap. Așa. Soperiță. Așa, da, tu ești... Sigur, hai, ia las cărmăla, las că-ți place. Îți carnele pe acolo. Da, așa. Ia caută, mamă, ia vezi. Ia vezi, are țâțe. Ia vezi, are țâțe. Ia să vedem noi. Caută. Zic că nu te mănâncă. Gata. Caută de țâțe. Caută. Ce-ți faci? Blegule, mamă. Stai că s-a dus aia.